Vappeby Peanut se cheamă și arată în felul următor. O să râdeți, dar chiar se aude ok. Hai să ne se aud. Este la maxim. I just wish he knew. Hooks ok la banii ăștia. Bine, este cam de copii. 240. I just wish he knew. Okay. Share, like, subscribe.